Domnul cel de pasăre maestre al poeziei românești nu a fost uitat. Mâine, de Ziua Culturii Naționale, sunt organizate o serie de evenimente care să ne aducă aminte de viața și opera lui Mihai Eminescu. Anul acesta, pe 15 ianuarie, se împlinesc 166 de ani de la nașterea celui mai mare poet român. După cum știți, pe 15 ianuarie se celebrează Ziua Națională a Culturii Române, implicit data nașterii lui Mihai Eminescu. Noi, Centrul Cultural Eugen Ionescu și Slatina în general, ne aflăm la cea de-a cincea ediție. Evenimentele organizate mâine sunt menite să aducă în lumină valorile culturii și literaturii române. Accentul va fi pus pe moștenirea culturală lăsată de poetul nostru național Mihai Eminescu. Vor avea loc o serie de evenimente, vor debuta începând cu ora 10, vom avea un mic spectacol organizat împreună cu Direcția Copilului, recital de poezie, un eseu prezentat în limba franceză de copii de la aceeași instituție, un marș. Vor fi câteva doamne îmbrăcate în costume de epocă, Mihai Eminescu, două calești, un alei de aproximativ 300 de copii care va porni de la Casa de Cultură a Tineretului până la Casa de Cultură a Sindicatelor. Vom merge la statuia lui Eminescu de pe Aleea Personalităților, unde se vor intona câteva cântece de către grupul Voces Primavera, se vor depune flori. La ora 17 vom avea iară un spectacol în sala Centrului Cultural Eugen Ionescu. Nu este român care la școală să nu fi învățat măcar o poezie scrisă de Eminescu, cel mai cunoscut poet român. În scrierile sale, acesta a descris copilăria pe care a petrecut-o la Botoșan și Ipotești, dar și iubirea pentru mult adorata lui Veronica Micle. De referință rămâne Luceafărul, cel mai lung poem de dragoste.